O grădină de succes începe cu un plan bun. Privim grădina de sus, în realitate sau cu ajutorul imaginației, și apoi o punem pe hârtie. V-am spus la un moment dat că planul grădinii mele e foarte colorat, dar nu știu dacă vi l-ați imaginat chiar așa. Toată iarna am stat și am pritocit ce mai cultiv, ce nu mai cultiv, cât să pun din fiecare, ca să nu fie nici prea mult, dar nici prea puțin. Primăvara și-a intrat în drepturi, cel puțin așa arată deocamdată, așa că nu mai stăm pe gânduri și ieșim în grădină să facem cele mai urgente treburi, cele care nu mai suferă amânare. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Am scos planul pe hârtie și l-am așezat la loc de cinste, ca să-l văd mereu și să nu încurc socotelile. Și cum toate au cam același grad de urgență, o să le iau pe rând și simplu de la un capăt. Mazărea, bobul, ceapa, morcovul, păstârnacul, pătrunjelul, coriandrul, mărarul, leușteanul, salatele, toate se pot semăna acum în mustul zăpezii, vorba românului. Cu alte cuvinte, atunci când pământul este încă umed de la ploile și zăpezile de peste iarnă. Să trecem la treabă. Stratul 7 a fost acoperit cu frunze toată iarna, dar l-am curățat deja cu grebla. Pentru că are 1,10 m la interior, îmi permit să pun 4 rânduri și voi avea 2 rânduri de morcov și 2 de ceapă la mijloc. Morcovul și ceapa reprezintă combinația imbatabilă, cel mai bun exemplu pentru asocierea de plante. Musca cepei nu iubește mirosul de morcov, iar musculița morcovului este alungată de mirosul de ceapă. Încă de când am făcut aceste straturi înălțate, și sunt mai bine de 10 ani de atunci, ne-am propus să nu călcăm niciodată pe pământul din straturi și în felul acesta evităm compactarea. Un sol aerisit este foarte important pentru viața din sol și pentru dezvoltarea plantelor cultivate. V-am mai spus și cu alte ocazii, noi tratăm solul ca pe un organism viu, plin de viețuitoare microscopice sau mai mari, care contribuie la hrana plantelor cultivate. Și ca orice organism viu, solul are nevoie de aer, de hrană și de apă. Ce avem de făcut? Pașii sunt simpli. O dată pe an, primăvara, înainte de a semăna sau de a planta răsaduri, facem aerisirea solului cu o furcă. De când am grelineta asta sau broadfork în engleză, furca cu dinți drepți și lungi și mai lată, treaba merge mult mai repede și mai bine. Pur și simplu fac niște găuri pe verticală, fără să mișc prea mult pământul. Este modul în care eu folosesc această furcă și pământul arată foarte bine și aerisit și afânat în profunzime. Unii țin mânerele mult mai înclinate și saltă pământul cu totul pentru o mai bună aerisire și decompactare, dar aici în lăs nu e necesar. O să vă arăt data viitoare cum o mai folosesc. Dacă vă abonați acum la canal, o să fiți notificați de fiecare dată când postez ceva nou și veți vedea. Tot acum e bine să facem și un prim tratament de sol, pentru că în aceste găuri soluțiile pe care le stropim vor pătrunde mult mai în profunzime. Chiar dacă acum avem un sol 10 grade, chiar am măsurat undeva pe la 15-20 de centimetri adâncime, se așteaptă în curând temperaturi negative noaptea și cine știe ce o să mai fie până în mai. Și tocmai de aceea nu fac acum tratament cu soluții cu microorganisme benefice. Ele sunt mai pretențioase la temperaturi și prefer să tratez solul într-o primă fază cu oțet de lemn, care nu are pretenții în privința temperaturii la administrare. 50 de mililitri la litru de apă pentru 5 metri pătrați. Asta este diluția recomandată de producător. Stropesc cât mai uniform pe toată suprafața. Miroase tare a fum, pentru că oțetul de lemn e obținut în procesul de piroliză a lemnului. Are calități deosebite dovedite științific. E dezinfectant pentru sol, biostimulator vegetal, repelent organic împotriva insectelor și are și efect fungicid. Oțetul de lemn are multe alte utilizări și o să vă las un link în descriere să vedeți mai târziu cum îl mai puteți folosi. Pasul următor e să hrănim solul.
și să îi creștem nivelul de viață. Adăugăm compost. Compost făcut de noi din resturi vegetale din grădină și resturi de la bucătărie. La ce e bun compostul? Îmbunătățește calitatea și structura solului. Asigură nutrienții de care plantele au nevoie pentru dezvoltare. Îmbogățește solul cu microorganisme benefice, care contribuie la rândul lor la descompunerea materiei organice și transformarea ei în substanțe accesibile plantelor. În mod ideal, în fiecare an, dacă punem 3-4 cm de compost pe straturi, vom avea în timp o grădină de vis. O să vă las în descriere un playlist cu mai multe metode de a face compost. Pământul trebuie să fie bine mărunțit pentru ca semințele să răsară ușor. Și pentru asta împrăștiem compostul uniform cu grebla și nivelăm terenul ca să putem trece la pasul următor. Trasarea rândurilor. Cu dosul greblei, care este special conceput pentru a ne ajuta la nivelare, dar și pentru realizarea de șanțuri puțin adânci, trasăm cu ușurință rândurile pe care vom semăna morcovul și vom planta ceapa. Pentru morcov voi folosi 2 metode de semănat anul ăsta. Pe o porțiune voi folosi semințe pe bandă, pentru că am doar un plic cumpărat și nu am avut timp să fac eu benzi. Dacă vreți să vedeți cum puteți face singuri aceste benzi și dovada că funcționează, găsiți linkul în descriere. Deci, semăn așezând banda cu semințe pe fundul șanțului și apoi trag pământ peste ea, cam 2 cm, nu mai mult. Pentru a doua variantă, am pregătit un pic semințele. Le-am amestecat cu perlit cernut prin sită și cu vermiculit fin. Se poate folosi foarte bine și nisip pentru amestec. Urmărim de fapt să putem împrăștia sămânța uniform și mai rar decât am împrăștia-o luând-o din plic cu degetele. Iar aceste materiale, perlitul și vermiculitul, au și calitatea de a menține umiditatea în sol exact în jurul semințelor, unde e nevoie de multă umiditate ca acestea să germineze. Deci, împrăști sămânța uniform pe toată lungimea șanțurilor și apoi, cu dosul greblei, le acopăr mult mai ușor decât stând aplecată și acoperind cu mâna. Apoi presez ușor pământul deasupra pentru a fi sigură că semințele fac contact cu solul. Urmează apa. Ud bine pe zona pe care am semănat. Spre deosebire de morcov, care nu necesită un sol foarte bogat și chiar face o rădăcină ramificată dacă pământul e prea gras, ceapa e mai pretențioasă la capitolul nutrienți. Așa că, pe zona pe care voi planta ceapa, presar mai întâi cenușă de lemn, obținută de noi la grătar și în jemineu, din lemne netratate. E foarte important. Cenușa este un bun amendament pentru sol, pentru că aduce un aport valoros de fosfor, potasiu, magneziu, calciu și alte microelemente importante pentru înrădăcinarea și dezvoltarea cepei. Plantez alpargicul la adâncimea de 4-5 cm și las de data asta 10 cm distanță de la unul la altul. Nu vreau ca ceapa să fie înghesuită și îi voi oferi spațiu să se dezvolte fără să fie sufocată de suratele ei. Voi pune și 4 furtune de picurare, câte unul pe lângă fiecare rând din acest strat, dar asta abia după ce se va stabiliza vremea și vom putea să dăm drumul la apă în grădină, fără riscul să înghețe instalația. Ultima etapă are legătură cu morcovul. Bătrânii noștri foloseau scânduri ca să acopere rândul cu morcovul semănat. Eu am altă idee, că nu am atâtea scânduri disponibile. Folosesc folie de agril, pusă în patru și fixată bine din loc în loc, ca să nu o zboare vântul. Ceea ce urmăresc este să păstrez pământul umed în zona semănată, ploaia să nu adâncească prea mult semințele sau să nu le spele. Din când în când mă voi uita să văd dacă au germinat semințele și voi da folia la o parte imediat ce apar tinerele plântuțe. Exact cum a prevăzut prognoza. Plouă astăzi, adică a doua zi după ce am plantat. Ceapa rămâne așa, o să ude ploaia, iată,
și va răsări când vor fi condiții favorabile. Despre ceapă, salată, mazăre, bob și multe alte legume pe care le cultivăm în grădină, am făcut filme dedicate. Găsiți aici un playlist cu tot ce am postat despre tehnologii de cultivare și experiența mea cu diferite legume clasice sau mai exotice. Dați click și alegeți ce vă interesează. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.